Salut, oameni faini! Este duminică, ultima duminică din lună și așa cum ne-am obișnuit, este ziua și momentul potrivit ca să avem o nouă întâlnire din seria de evenimente sub numele de Reuniți, serie de evenimente care le-am început în luna decembrie și deja au trecut câteva evenimente și pot să spun că timpul petrecut împreună la fiecare eveniment a fost un timp foarte frumos și cred că toți ne-am simțit foarte bine. Sper că aveți cafeaua caldă lângă voi, pentru că așa cum ne-am obișnuit, de obicei ne întâlneam la cafenea în Atherstone, la cafeneaua Artigiano, acolo unde fiecare dintre noi primea o cafea caldă sau un ceai sau o altă băutură răcoritoare. Așa că sper că aveți fiecare cafeaua lângă voi astăzi și chiar dacă nu suntem toți împreună și nu suntem prezenți în acea locație, nu am vrut ca să ratăm această șansă, chiar dacă de data aceasta prin intermediul social media putem să fim toți împreună și să ținem aproape și să fim aproape unul de celălalt. Probabil că ați observat, am creat acest grup pe Facebook, care se numește Reuniți, Reunite in UK, tocmai ca să ne ajute să putem să ținem legătura în această perioadă în care, bineînțeles, nu putem să ne întâlnim din motive pe care cu toții le cunoaștem. În numele întregului colectiv sau echipe Reuniți vreau să vă mulțumesc tuturor că până acum ați fost alături de noi și ați venit la întâlnirile care le-am organizat. Am primit foarte multe feedback-uri și toate au fost pozitive din partea voastră, așa că acest lucru nu poate să fie decât o încurajare pentru noi și ne dă putere ca să ne străduim să facem ca următoarele evenimente să fie și mai reușite, indiferent că vor fi tot prin intermediul social media sau ne vom vedea fizic, ceea ce îmi doresc să ne putem întâlni din nou fizic. Vrem să continuăm aceste evenimente și să fim aproape unul de celălalt. Cu siguranță, toată lumea este afectată într-un fel sau în altul de ceea ce se întâmplă în jurul nostru, în viața noastră în aceste momente și cred că cuvântul cel mai des pe care noi l-am folosit în această perioadă a fost coronavirus. Da, ați ghicit cu siguranță. Această perioadă va rămâne în memoria noastră și probabil peste ani și ani o să povestim copiilor noștri sau nepoților noștri despre tot ceea ce s-a întâmplat în această perioadă și cred că și manualele de istorie vor menționa ceea ce se întâmplă astăzi peste tot în lume, de fapt. Am auzit foarte mult vorbindu-se în această perioadă și despre izolare. Eu de 3 săptămâni lucrez de acasă, timp în care am ieșit din casă doar ca să fac cumpărăturile necesare ca să avem în continuare hrană în casă. Și așa cum am spus, am fost prin magazine în această perioadă și am putut să văd panică pe fețele multor oameni. Și să știți că panica asta care am văzut-o este o panică contagioasă, pentru că am ajuns la un moment dat, în timp ce mă plimbeam printre rafturile magazinelor și vedeam toți oamenii în jurul meu care erau panicați, am ajuns și eu să pun în coșul de cumpărături lucruri pentru care nu am venit de fapt la magazin. Și cred că nu ar trebui să lăsăm panica sau frica să intre în inima noastră sau în viața noastră. Într-adevăr, suntem îngrijorați sau avem toate motivele să fim mai precauți sau să schimbăm ceva în viața noastră, pentru că nimica nu mai este la fel cum a fost, dar panica și frica nu au ce să caute în inimile noastre. Așa cum am spus, panica este contagioasă și trebuie să luptăm și să ne asigurăm că panica nu intră în jurul nostru, în familia noastră. Nu are ce să caute lângă noi. Este foarte important să ne păstrăm calmul și să fim echilibrați în toate domeniile din viața noastră. Acum vreau să vă spun câteva lucruri despre mine. De obicei, eu sunt o persoană optimistă
încerc întotdeauna să văd partea plină a paharului, doar că primul impuls al meu este întotdeauna să las parcă panica să intre în comportamentul meu și se întâmplă de multe ori că mă aflu în fața unei încercări să reacționez cum nu ar trebui, însă, așa cum am spus, foarte repede îmi revin, mă calmez și încep să văd partea plină a paharului. Așa că aș vrea să ne gândim din toată situația asta, din faptul că suntem izolați acasă, ce putem să facem bun. Ce poate să iese bun din toată această poveste. Sfatul meu este, haide să profităm de timpul care îl avem de stat acasă și să investim în primul rând în educația copiilor noștri, cei care avem copii. Într-adevăr este importantă școala și educația care o primesc copiii la școală, însă în perioada asta în care îi avem pe ei acasă lângă noi, putem să învățăm niște lucruri care cu siguranță nu o să le învețe la școală, cum ar fi să pregătim cina împreună, să învățăm pe copii cum să coase un asture, să luăm băiatul lângă noi și să-l învățăm cum să facă curat în mașină, să verifice uleiul și presiunea în roți. Sunt atâtea lucruri în jurul casei care am putea să învățăm pe copii și să putem să ne petrecem timpul cu ei. Așa că sfatul meu este să căutăm să avem cât mai multe activități împreună cu copiii noștri, cu cei dragi nouă și să investim în asta pentru că va veni din nou o perioadă și cred lucrul acesta în care toți vom merge înapoi la locurile noastre de muncă și din nou vom ajunge să petrecem doar câteva ore pe zi acasă și în scurtă vreme pe urmă din nou o să ne dorim să stăm acasă cu cei dragi. Așa că momentul acesta de izolare a venit la timpul potrivit pentru că toți avem nevoie să petrecem mai mult timp cu cei dragi nouă, în special cu cei din casa noastră. De asemenea, putem să citim cărți, putem să investim în educația noastră, putem să ne documentăm și să încercăm să ne ținem moralul cât mai ridicat și să fim optimiști, pentru că, așa cum am spus anterior, panica nu are ce căuta în viața noastră sau în jurul nostru. Unul dintre marile lipsuri pe care noi le avem, și când spun noi mă refer la românii din diaspora, indiferent de țara în care sunt, este lipsa familiei și lipsa prietenilor dragi. Cu siguranță fiecare dintre noi a lăsat pe cineva drag acasă și în această perioadă în care suntem izolați la domiciliu, pentru că avem mai mult timp liber, parcă gândul și atenția noastră ne zboară mai mult către cei dragi, ne îngrijorăm despre situația lor, ne facem griji dacă sunt bine. Unii sunt în România dintre cei dragi nouă, poate că avem pe altcineva din familie care e plecat în altă țară și, așa cum am spus, în perioada asta parcă ne gândim mai mult la ei, pentru că nu sunt lângă noi și pentru că noi avem mai mult timp liber și timpul ăsta zboară către cei dragi nouă. Putem să facem ceva practic. Haideți să îi căutăm pe cei din familia noastră, haideți să-i sunăm mai des, haideți să ne petrecem timpul cu ei, să vedem prin ce trec, dacă putem să-i ajutăm sau să-i sfătuim și pur și simplu să ne conectăm din nou cu ei, să ne reunim. Îmi place foarte mult cuvântul acesta, reunim. Putem să folosim în diverse scopuri sau în diverse situații, iar unul dintre situațiile în care putem să-l folosim este acum. Haideți să ne reunim cu cei cu care nu am mai vorbit de foarte mult timp și nu am mai păstrat legătura. Cei care ați fost cu noi la întâlnirile care le-am avut până acum la cafenea, probabil și cu siguranță ați văzut că la întâlnirile noastre au venit și niște prieteni dragi nouă, prietenii de la Living Rock Church, niște oameni deosebiți pentru mine și familia mea, care ne-au fost alături de când am venit în UK. De fapt, ne-au fost alături încă dinainte să ne cunoaștem
Și în prima întâlnire care am avut-o din seria Reuniți, v-am spus povestea mea și felul cum am ajuns să fac parte din această familie minunată și cum am ajuns să-i cunosc pe acești oameni minunați. Și sunt extrem de bucuros că ei au ales să fie parte la proiectul nostru. Deci la întâlnirile anterioare ei au fost prezenți și ne-au întâmpinat cu căldură, am putut să povestim cu ei, ei ne-au cunoscut, noi am cunoscut pe ei. Iar în momentele următoare avem câteva mesaje înregistrate de către prietenii noștri care, din cauza că nu pot să fie împreună cu noi și nu ne putem toți întâlni, au ales să ne transmită câteva mesaje prin intermediul tehnologiei și aș vrea să ascultăm în momentele următoare mesajele care ei l-au pregătit. Prima dată îl vom avea pe Richard. Richard, ai legătura. Well, greetings to you. Just here in my office at home. Like everybody else, we're on lockdown, but I want to bring my greetings and say hello to you. For those of you who don't know me, my name is Richard Jones. I'm a pastor at Living Rock Church and would normally be at the Reunite event in Atherstone for the Romanian community. Obviously, we can't get together this month, but still wanted to assure you of my prayers and to bless you today. Psalm 38:39 says, "The salvation of the righteous comes from the Lord. He is their stronghold in times of trouble. The Lord helps them and delivers them. He delivers them and saves them because they take refuge in Him." You know, these are interesting times. They're strange times. People are concerned and they're worried. But I would like to say God wants you to know Him. He wants you to draw on Him, to speak to Him, to pray to Him, to ask Him to help you and to take comfort from Him. He loves you and He's an awesome God. He's powerful and He's mighty and He showed His love for you and for me by sending His Son Jesus to die for us on the cross. And we can speak to Him. We can call on Him. We can take our comfort from Him and refuge in Him. So I would just like to encourage you that if you have any worries or anxieties, to go to God and pray and ask God to help you, to bring you peace, to bring you comfort, to bring you joy. And I really believe God will do that He'll show you that He's close, that He's near, and that He's really interested in you. And so that's my prayer. I hope to see you soon in person over a coffee and have some cake together. But in the meantime, multe binecuvântări. I hope I said that right. But if I didn't, then you can translate it. Many blessings in Jesus' name. Thank you. Mulțumim, Richard, pentru cuvintele de încurajare. Într-adevăr, avem nevoie de Dumnezeu, astăzi mai mult ca oricând, și vă provoc și eu să începem să ne rugăm lui Dumnezeu, să ne facem un obicei zilnic din a ne ruga lui Dumnezeu. În următoarele momente avem din nou un mesaj pregătit de către prietenii noștri. De această dată Simon a ales ca să ne transmită un mesaj și vă rog să-l ascultăm cu mare atenție. Simon, ai legătura! Hi, Ovi, Laura, and all the Reunite guys. I'm really pleased to just say hello today for a minute or two. It's very strange, isn't it? We're all locked in our homes trying to make the most of what's going on in the world, which is very concerning and a real challenge for all of us. I'm self-employed, and here I am wondering where the money's going to come from, because at the moment it's all stopped. But one thing I know, I can trust the Lord. And the second thing I know is I can trust my friends. I'm reminded of how Paul, who wrote most of the New Testament as we know it, was actually in prison. He was in prison while he wrote a number of the letters to the various churches. He was locked and confined in his home whilst he wrote to the churches, and 2,000 years later here we are with the scriptures as we know them still speaking to us today. So we're in good company
We have good friends in the people who have written the Bible and the people who are alive today around us. And I just want you to know that I consider you guys my friends. I know we've only met once, twice, 3 times, depending on the various meetings that you've been to, but I'm sending my greetings, I'm sending my love, I'm sending my best wishes, and if more is needed in future, depending on just how tough things could get for you and yours, then I want to stand with you in practical ways as well, and Ovi can keep Liz and me posted on how you guys are getting along. So sending my love, sending my greetings. We're all in this together, and although we're online rather than physically meeting in Atherstone, I'm still here and I'm sending all the best. So have a great virtual meeting this afternoon. Thank you. Simon ne-a încurajat și ne-a sfătuit să ne încredem în Dumnezeu și totodată a subliniat importanța prietenilor și a familiei în această perioadă. Mulțumim, Simon, pentru cuvintele de încurajare. Următorul mesaj este din partea lui David și vă rog să îl ascultăm. I just want to take this opportunity to say a quick hello to all our Romanian friends and contacts that we've made over the last few weeks and months. It's a real shame we won't be able to be together in Atherstone at the cafe this weekend as we had hoped. But whilst you're at home, staying safe with your families, just want to say on behalf of the church, on behalf of Living Rock Church, we wish you well, we pray your blessing. We trust you'll stay safe and healthy, you and your children, and be able to be in contact with others through social media. And we really look forward to seeing you again. May God bless you and keep you at these times. Amen. David, îți mulțumim pentru gândurile frumoase și într-adevăr și nouă ne pare rău că nu suntem împreună în formula completă. Îmi pare rău că nu suntem împreună la cafenea ca să bem o cafea împreună, dar așa cum am spus, avem cafea acasă și cred că avem o cafea destul de bună. Vă mulțumim că ați ales să petreceți această duminică după amiază împreună cu noi. Cred că am avut un timp frumos împreună și vă mulțumesc că am putut să ne reunim, chiar dacă de data asta prin intermediul social media. Este frumos să știm că oamenii în diverse case sau localități împreună putem să ne conectăm și să luăm parte la ceea ce am numit noi reuniți în UK. Nu suntem singuri, nu suntem izolați, nu suntem abandonați. Dumnezeu este Cel care este cu noi în fiecare zi. Și în următoarele momente aș vrea să vă citesc câteva versete din Psalmul 91, un psalm care mie îmi place așa de mult și o să vă rog să-l citiți în întregime când aveți timp. Psalmul 91 spune așa: Cel ce locuiește la adăpostul celui preanalt și se odihnește la umbra celui atotputernic, îi voi zice Domnului: Adăpostul meu, fortăreața mea, Dumnezeul meu în care mă încred. El te va scăpa de lațul vânătorului și de ciuma cea distrugătoare. El te va acoperi cu penele sale, iar tu te vei adăposti sub aripile lui. Credincioșia lui este scut și protector. Haideți să ne încredem în Dumnezeu. Așa cum am spus, să ne facem timp să ne apropiem de El mai mult. Vă încurajez în perioada următoare să citiți din Biblie și să vă rugați în fiecare zi. De asemenea, vă încurajez să rămâneți conectați și să rămâneți împreună cu noi, în special prin intermediul paginii de Facebook care am creat-o în această săptămână, Reuniți Unite in UK. O să vă rog să vă uitați pe această pagină, să veniți în această pagină în care eu o să, împreună cu Laura, o să postăm multe, sau o să încercăm să vă încurajăm și să fim aproape de voi și să ținem legătura unul cu celălalt.
Și așa cum am spus, dacă aveți nevoie de ajutor, dacă aveți nevoie de sfaturi, dacă aveți nevoie să vorbiți cu cineva, dacă aveți nevoie de cineva, de ceva, vă rog să mă contactați pe mine sau pe Laura. Cred că majoritatea dintre voi aveți datele noastre de contact. Suntem aici pentru voi și vrem să știm că putem să vă fim de ajutor. Dacă totul este bine, următoarea noastră întâlnire va fi în ultima duminică din aprilie. Sper din tot sufletul ca până atunci această pandemie să treacă și să putem să ne întâlnim la cafenea, așa cum ne-am obișnuit. Dacă nu, ne vom întâlni tot aici pe Facebook și sper și știu de fapt că o să avem un timp minunat împreună și data următoare. Vă mulțumesc încă o dată că ați fost alături de noi astăzi și să ne vedem cu bine data viitoare.